Astăzi, în jurul orei 12:39, detașamentul de pompieri român a fost solicitat prin Sistemul Național Unic pentru apelul de urgență 112 pentru un incendiu produs la Omiriște, pe drumul de comunicație drumul european 85. Ne-a deplasat la loc intervenție cu 3 auto speciale de strângere cu apă și spumă și ambulanța SMURG, care în momentul acela cu intervenție s-a constatat că incendiul se manifesta la Miriștea, aflată pe sensul stâng de mers Roman Iași. Suprafața incendiată la aproximativ 5 hectare, totodată și un autoturism care se afla în mers a avut loc o coliziune și s-a produs un incendiu și asupra lui. În urmă s-a acționat pentru localizarea și eliminarea incendiului, iar ambulanțele din cadrul Serviciului Județean de Ambulanță au preluat 3 victime, ce au fost transportate la Spitalul Municipal Roman pentru a primi îngrijirile necesare.